Salutare fraților și ce halem today! În acest videoclip este puțin mai diferent. Și astăzi o să jucăm un joc. Jocul constă în adu mingea. Cine șutează, cine de gol, mănâncă. Frumos gol. Da, sunt un fotbal profesionist de vreo 10 ani. Da, așa e, că să dai 15 ani. Și dacă nu bagi gol, nu mănânci. Suntem cu Armando, Manase și așa e spatele camerei. O să-l vedeți mai târziu. Ce începe? Eu. Mă gândesc ca să mă vas. Eu. Sau. Nu trebuie să depășim linia albă. Parte Cristi. Aflu. Păi, ce bă? Da, eu l-am apărat, că sunt șmecher și bună. Eu l-am apărat și cred că acum dau și eu un gol. Hai să vedem, acum merg eu în poartă și el șutează. Ce părere ai? Dai gol sau nu? Te de da. Hai, Da. hai. Te da. Dacă îl cunoașteți, dați-i un follow aici. Follow. Hai. You are so Mickey Mouse. Look at this Mickey Mouse. Goal! A fost gol! Ja man, bog. I want to taste this. I want to taste this one. Da, acum șutează Armando.